cei care reglementează nu au capacitatea de a înțelege. Dacă acum, 200 de ani reforma agrară se putea face ușor, pentru că cine conducea România atunci știa cum merge agricultura și cum e organizată, lucrurile s-au schimbat mult. Cine conduce România sau și o altă țară, nu vorbesc doar despre România, cred că are puține idei despre ce înseamnă blockchain, despre ce înseamnă trăinuirea unei AI sau ce resurse sunt necesare pentru inteligența artificială. Tehnologia înseamnă recurență în utilizare. Deschid telefonul și văd 30 de iconițe. Alegerea unei iconițe în funcție de context este un proces dificil în sine. Cu ce serviciu de transport merg, cu ce soluție plătesc, ce fac în Asia foarte bine, partea asta de super apps. Am o aplicație care face de toate. Adică nu mai trebuie să depun un efort să aleg. Știu că cu Grab sau cu o altă aplicație pot să și plătesc, pot să și comand, pot să și mănânc, pot să și, iau asigurări și probabil asta e tendința care va veni și în lumea occidentală, cum o numim. Agenția Fitch revizuiește de la stabil la negativ perspectiva economică a României, citează în special riscurile politice după anularea alegerilor prezidențiale și un parlament mai divizat. Ai văzut bursa de azi? Nu. Mai bine. Da. Este un montan din ăsta pe cădere, așa, mai degrabă pe bursa de la noi și Dan este unul dintre antreprenorii în serie pe care îi cunosc, pe care îl respect, pe care am dezvoltat o relație, să zicem așa, de amiciție pe parcursul anilor, de pe vremea când le spui tu oamenilor ce făceai, când ai făcut primul milion. Da, acum asta cu primul milion, să spunem, mulți poate au avut noroc, poate și am avut noroc, cred că mult mai interesant ar fi cum îl faci sau cum l-ai făcut pe al doilea. Adică? Păi, noi ne-am cunoscut când făceam servicii SMS și acum fac, dar la momentul respectiv chiar era un serviciu Hai zi de național. care servicii SMS, ca să știe oamenii. Lansasem plata prin SMS la RATB. Așa. Se puteau plăti de prin 2012 biletele prin SMS, biletele de autobuz. Ți-aduce aminte, erau doar vreo 200 de chioșcuri de bilete și vreo 2000 de stații de autobuz, te duceai, nu știai de unde să-ți cumperi. Acum sentimentul ăsta nu mai este vizibil pentru că am avut la dispoziție și plata prin SMS, s-au introdus și alte metode de plată în acești 12 ani, dar atunci efectiv era un stres permanent. De unde ți-e bilet? De unde ți-e bilet. Și atunci am introdus plata prin SMS, iar noi ne-am intersectat la Barcelona când am prezentat plata prin SMS pentru automatele de cafea. Exact. Stăteai în fața automatului, trebuia să ai 1 leu, 2 lei, cash la tine și poate aveai poftă de cafea, dar n-aveai cash-ul ăla puțin, dar exact. Era necesar. Și țin minte că a fost destul de complicat, că eram în roaming, funcționa, nu funcționa. L-ai făcut să meargă? Da, a fost. Și am băut cafea pe SMS. Exact. Bine, după aia am mai băut cafea pe cripto. Da. Și a fost bună. A fost ok. Da. Cât poate să fie cafeaua de bună în Spania, da. Decent. Așadar, Dan, antreprenor în serie, un om foarte bun de business și de tehnologie, pasionat de chestii mai degrabă de tehnologie mai avansată și despre asta vreau să vorbim astăzi. Luăm o pauză de la stres, de la toate astea și mai vorbim de chestii care ne plac. Așadar, ne-am încălzit un pic, trecem la o discuție mai profundă, dar nu m-aș îndepărta de bani. Ai văzut interpelarea aia din Congresul Statelor Unite a congresmenului Hawley, care i-a chemat pe cei de la Visa și Mastercard să explice de ce mai au nevoie de protecție când fac atât de mult profit? Nu. Dar știi care sunt comisioanele la carduri, nu? Știu profiturile. Cam care sunt? Mai ai legătură cu industria? Da, sunt oarecum în zonă și în principiu sunt curios despre orice verticală, inclusiv zona de payments. Da. Vorbim un pic de payments? Da. Adică eu am un feeling, cel puțin 3 zile pe an, eu muncesc pentru procesatorii de carduri. E adevărat? Nu știu dacă e adevărat cât plătești tu cu cripto, cât plătești cu card, cât plătești cash. Nu, eu plătesc în România, plătesc pe lei. Dar plătesc cu cardul la tot. Dacă toată viața mea se derulează prin plăți cu cardul, eu nu lucrez cu cash. Nu-mi place cash-ul. Nu mi-a plăcut niciodată. Nu încasez pe cash, totul e prin bancă, dar când cumpăr chestii, cumpăr cu cardul. Și atunci, dacă tot ce plătesc eu trece printr-o plată cu cardul, telefon, utilități, mâncare, tot, muncesc 3 zile pe an pentru procesatorii de carduri, pentru că am calculat 1% măcar. Hai să o diferențiem puțin. Plata cu cardul este o plată electronică, o plată
utilă. Da? Așa. Însă, modul în care se desfășoară ea poate să difere de la țară la țară. Sunt țări care au dezvoltat scheme naționale de plată, astfel încât procesarea efectiv acestor plăți să se întâmple la nivel național. Dă-mi un exemplu. Eurocardul ăla? Eurocard, cred că și Polonia are o schemă națională de plată. Ok. Acum, nu o să dau exemplu Iranul, dar Iranul, prin prisma penalizărilor la care a fost supus, interdicțiilor, și-a dezvoltat propria soluție, platformă de procesare. Am mai văzut, spre exemplu, în Hong Kong, Oyster Card. Avea o chestie de plată cu care îți plătește oriunde instant, bang, bang, bang. Deci, țările pot să-și facă și sistemele lor de plată. Da, asta înseamnă ca băncile să investească într-o asociere, pentru că e nevoie de o platformă tehnologică care să proceseze aceste plăți, să investească și să opereze o astfel de schemă de plată, de procesare a plăților. Noi nu avem așa ceva. Nu, în acest moment. Noi avem Visa și Mastercard. Da. Și ce avem de fapt atunci când avem doar Visa și Mastercard? Avem un partener extern care procesează, doi parteneri externi care procesează toate plățile electronice. Visa și Mastercard. Pentru că, din câte mi-aduc aminte, Visa a fost până la un punct Asociația Băncilor din Europa, Visa Europe. A fost cumpărată integral de partea americană. Și acum este corporație 100%. Nu sunt foarte familiarizat cu istoricul și ownership-ul din zona asta de payments. Dar la Mastercard e la fel. Da. Ok, deci avem două companii străine care au sistemele acestea de procesare de plăți, da? Da. Cam care sunt comisioanele lor tipice? La zona de retail, zona de utilizator, să spunem, corporate, comisionul ajunge undeva pe la 0,6%, 0,7%, 1%, depinde de... Ok, deci nu scapă 1%, hai să zicem pe șleau. Pentru că de-aia la Dedeman au atât de multe POS-uri. Da, da. De ce au atât de multe? Explicăm tu, de ce au atât de multe POS-uri cei de la Dedeman? Este procesarea on-us, să spunem, adică ai odată comisionul Visa Mastercard, dar ai și comisionul băncii și atunci comisionul intră, când plata se face în cadrul aceleiași bănci, este un comision mai mic, este în cadrul aceleiași bănci și atunci costul de procesare este semnificativ mai mic. De aceea doamna de la casă te întreabă, cardul de unde? De la Revolut. Exact. Și atunci intră deja în panică, nu știe ce POS aleagă. Pentru că așa cum eu mă stresez că 3 zile pe săptămână lucrez pentru procesatorii de plăți, dacă e 1%, cred că la fel se gândesc și frații ăștia care dețin Dedeman. 3 zile muncim aici ca să plătim procesatorii ăștia, păi dar noi am mutat marfa și cutiile. Acum există valoare în procesarea plăților, că ai nevoie de un sistem. Întrebarea este dacă în 2024 asta este cea mai eficientă variantă de a plimba bani, de a muta bani de la mine la tine, de la mine la firmă, de la o firmă la un cetățean? Vezi tu, partea de plăți are două componente. Are partea de acces la valoare, ai bani în cont, adică și partea de încredere. Cui dau acces la banii mei? Acum 10 de ani, plățile se făceau și cu cecuri. Acum ni se pare foarte straniu cum te duceai la magazin, lăsai o foaie cu semnătura ta și persoana din fața ta avea încredere ca pe baza acelei foi, o simplă semnătură, să-ți dea produsul sau serviciul respectiv. Pentru că cei mai mulți oameni erau cinstiți. Erau alte vremuri. Acum 40 de ani, numai așa nu existau plăți electronice, existau plăți cu cecuri. Partea asta de încredere s-a mutat în zona de procesare digitală. Bineînțeles că dacă ar veni o firmă whatever SRL și ți-ar spune, uite, facem procesările prin mine, nu știu dacă Dedeman sau altă companie și-ar dori să încheie un astfel de parteneriat. Da. De aceea, pentru a rezolva problema asta, trebuie să rezolve odată partea de acces la bani și partea de încredere. Adică, în principiu, trebuie să existe o reglementare care să ajute băncile să se asocieze pentru a dezvolta un astfel de produs și a-l opera. Acum, partea de operare este în sine o provocare, pentru că o astfel de schemă națională de plată presupune tehnologie, presupune software și presupune gestionarea platformei. Păi avem Romcard? Avem Romcard pentru asta, nu? Romcard nu mai există. Nu mai există. Sunt eu în urmă cu informația. Da. Există SIBS acum. Este o companie portugheză. Adică există Romcard, dar a trecut prin
E o companie foarte ok. Este principalul procesator din România. Acum, tu ești un pic reținut pentru că tu ai legături cu oamenii ăștia și trebuie să lucrezi cu ei. Dar pe mine mă interesează un anumit nivel de transparență din partea celor care ne gestionează până la urmă banii. Faptul că nu avem fraudă, faptul că banii sunt în siguranță este un lucru bun. Întrebarea este dacă tehnologia nu a avansat suficient de mult încât să o facem mai ușor, dar și mai ieftin. Că se anunță un 2025 destul de interesant și cred că 1% plus încă 10%, plus încă 2% de peste tot s-ar putea să conteze. Fiecare procent va însemna. Că nu? 1% înseamnă 3 zile și ceva pe an. Și mai este o problemă de siguranță națională. Dacă serverele din Londra care procesează aceste plăți din diverse motive, atac, terorism, pică, efectiv, tot sistemul românesc de plăți ar putea să pice. Aici cred că, pe lângă partea de operare, deci eu am un principiu, atunci când mă asociez, încerc să nu am prea mulți generali, încerc să am și soldați, adică o asociere are nevoie de oameni pe teren, oameni care să fie hands-on, să opereze un anumit proiect. O asociere pur și simplu a băncilor, fără un concept, fără un product manager care să gestioneze un proiect, nu ar putea să funcționeze. Băncile au obiectivele lor proprii de business și un astfel de side business ar putea să le defocuseze. De aceea cred că reglementatorul, cineva din zona de reglementare ar putea să impună, statul ar putea să impună, însă aici apare o problemă care nu e doar în zona de plăți. E o problemă pe care mi-am pus-o de multe ori, cât de bine înțeleg guvernanții, nu numai din România, noile tehnologii. Cum poți să reglementezi ceva ce tu nu înțelegi foarte bine? Vorbim de plăți, vorbim de payments, vorbim de crypto, vorbim de AI. Sunt ceva oameni deștepți pe acolo, dar de obicei șefii lor sunt pe lângă. Au nevoie de meditație la economie. Și asta nu e numai în România, se întâmplă peste tot și e un fenomen care chiar mă întreb cum poate fi rezolvat. Cei care reglementează nu au capacitatea de a înțelege. Dacă acum, 200 de ani reforma agrară se putea face ușor, pentru că cine conducea România atunci știa cum merge agricultura și cum e organizată, lucrurile s-au schimbat mult. Cine conduce România sau și o altă țară, nu vorbesc doar despre România, care are puține idei despre ce înseamnă blockchain, despre ce înseamnă trăinuirea unei AI sau ce resurse sunt necesare pentru inteligența artificială. Eu sunt convins că au puțin habar despre ce înseamnă agricultură în 2024, hai să fim serioși. Adică eu am mai fost pe la țară, merg suficient de des, am cunoscut fermieri fără facultate care gestionează multe de hectare, știi, in the high hundreds, ca să zic așa, cu 4 oameni și calculatoare controlate prin satelit, adică nu au nevoie de, nici măcar de șofer nu prea mai au nevoie. Doar acolo, când descarcă marfa sau când bagă într-un tir, chestii genul ăsta. Și efectiv mi-a arătat cum a ridicat drona și urmărea tractorul pe câmp. Știi? Să vii să-mi spui de la București, știi, aș vrea să faci lucrurile altfel. El deja și-a optimizat business-ul. El cam știe ce vrea. Deci există un ecart foarte mare între leadership și execuție. Și în acest interval apar tot felul de zone de rentabilitate care pot fi, să zicem așa, și un pic de... La țară zice smântânit. Când se ia smântâna de pe lapte. Eu am fost recent în China și am plătit cu Alipay. Ai folosit Alipay? Nu, dar... Știi sistemul? Da. Sau WeChat. Care sistem ți se pare mai fain? Ăsta al nostru cu cardul sau sistemul lor? Al nostru cu cardul, în principiu. Dar ce fac în Asia foarte bine este partea asta de super apps. Pentru că utilizarea tehnologiei presupune și o recurență în utilizare. Și dau un exemplu. De ce ne-am dus, mă întorc puțin la ce am vorbit mai devreme, plățile prin SMS. De ce ne-am dus noi pe zona de plăți pentru transport public? Pentru că se făceau mult mai mulți bani, de exemplu, acum 20 ceva de ani în a vinde sonerii. Dar nu-ți cumpărai sonerie în fiecare zi. Dar bilet de autobuz ți-ai fi dorit să-ți cumperi de luni până vineri. De erau carduri și atunci. De ce nu te-ai dus pe carduri? A fost o greșeală strategică a mea. În 2006 am avut de la Romcard propunere, puteam să fiu printre primii, să spunem, distribuitori ai Romcard. Okay. Erau puține carduri, efectiv a fost o greșeală de viziune din partea mea.
Ok. Mi-asum, asta e. Așa cum am văzut și în 2011 despre Bitcoin și nu am Amândoi, acționat. stai niște. Da. Și da, din asta învățăm, din ce ratăm. Dar revenind, tehnologia înseamnă recurență în utilizare. Deschid telefonul și văd 30 de iconițe. Alegerea unei iconițe în funcție de context este un proces dificil în sine. Cu ce serviciu de transport merg, cu ce soluție plătesc. Ce fac în Asia foarte bine? Partea asta de super apps. Am o aplicație care face de toate. Adică nu mai trebuie să depun un efort să aleg. Știu că cu Grab sau cu o altă aplicație pot să și plătesc, pot să și comand, pot să și mănânc, pot să și, nu știu, iau asigurări. Și probabil asta e tendința care va veni și în lumea occidentală, cum o numim. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Mi s-a părut fantastic de simplu să vii cu telefonul, îi arăți QR codul, îți scanează QR codul ăla cu orice, că e o cutiuță pe masă care pur și simplu citește un cod de bare sau cu un telefon sau cu orice și plata se procesează instantaneu în spate. Cum se întâmplă efectiv? De ce e nevoie de chestia? Ca să explicăm oamenilor că fie că e card, fie că e un QR cod, până la urmă nu tu trebuie să demonstrezi că tu ești tu. Da, ambele rezolvă o problemă de încredere, exact. Dar modalitatea în care se întâmplă acest handshaking, acest transfer de încredere, diferă de la tehnologie la tehnologie. Acum, fiecare piață are anumite specificități. De exemplu, în India au prins foarte, foarte mult POS-urile cu amprentă, fingerprint. Pentru că, efectiv, utilizarea soluțiilor de plată nu a avut succes cu absolut nicio metodă, nici cu QR coduri pentru că aveau foarte multe feature phone, nici cu carduri pentru că erau scumpe pentru nivelul... Plus că sunt foarte mulți analfabeți care au nevoie să facă și plăți, nu? Exact. Deci, cred că soluțiile de plată se adaptează la specificul local. Da. Și asta e valabil nu numai pe plăți, și pe zona de transport și pe orice zonă. Adaptarea business-ului la specificul local e foarte important. Și dau un exemplu pe care l-am trăit personal. Eu încerc să înțeleg trendurile, chiar dacă nu sunt implicat. Și un exemplu din zona de plăți foarte bun este M-Pesa. M-Pesa e cel mai de succes wallet din Africa, pe care Vodafone a încercat să-l aducă și în România, investim foarte mult. Și e un proiect care a eșuat. Am fost în Kenya, încercând să înțeleg de ce este soluția de plată numărul 1 în Kenya. M-am dus efectiv în Mombasa, am întrebat, dar care e istoricul acestei aplicații? De ce a avut succes? Și mi-a explicat un kenian care a înțeles foarte bine mecanismul de ce a avut succes. Noi am avut succes cu acest produs pentru că suntem lângă Somalia. Cum adică? Da, pentru că somalezii aveau obiceiul pirații somalezi nu sunt numai pe mare, ci și terestul. Aveau obiceiul să atace comercianții kenieni, care mergeau de la țară spre oraș și invers, știind că au cash la ei, se duc să-și cumpere marfă din oraș, cu AKM-ul efectiv îi jefuiau. Când a fost introdusă M-Pesa ca soluție de digitalizare a plăților, efectiv, vedeai AKM în față, spuneai, sorry, n-am niciun ban la mine. A avut succes instantaneu, dar nu dintr-un motiv, să spunem, negativ. Apropierea de Somalia. Da, era o nevoie. Acea nevoie n-a existat în Europa. Cu bugete de marketing, cu M-Pesa n-a avut succes în Europa pentru că nu a răspuns acelei nevoi. Cum funcționa M-Pesa? Că n-am folosit niciodată. România a fost implementată cu un sistem de coduri, deci un al treilea sistem față de cele două pe care le-ai menționat. Adică comerciantul are un cod alocat pe care tu ca și plătitor îl introduceai într-o aplicație și se făcea un handshaking pe bază
de coduri, un fel de two-factor authentication. Dar sistemul ăsta cu QR codul, eu l-am testat la un moment dat la cei de la Garanti, când au încercat acel Secure, Da. SEQR, Da. care era fix chestia asta. Și atunci am înțeles și mi s-a părut foarte interesantă chestia asta, că eu am bani în contul meu, comerciantul are contul lui. Eu mă duc la casă, tu ești comerciantul și eu scanez în cazul ăsta un cod de la tine care spune în momentul ăla prin aplicație că eu sunt acolo. Dacă pe casa de marcat scrie că am o tranzacție activă în momentul ăsta de 17 lei și eu confirm că sunt acolo, se face handshake-ul și se transferă banii. Practic nu există o legătură între mine și comerciant, ci doar eu spun că eu sunt aici în fața acestui terminal, sunt la terminalul ăsta, în timp ce este o tranzacție activă. Că până la urmă despre asta este vorba, nu? Banii mei să treacă la comerciant și trebuie doar să dovedesc că sunt de acord cu chestia asta într-un fel. Cu amprentă, cu SMS, cu scanarea unui QR cod. Mă întorc la carduri. Nu e prea complicat cu carduri? Aici trebuie să vezi și nivelul fraudei. Orice, să spunem, retailer sau orice business își asumă un anumit nivel de fraudă. Pornind de la furturile din magazin, care există un anumit procent, și la tentativele de fraudă pe zona de plăți. Le știi? Sunt curios. Că tu ești conectat, tu le știi pe astea. Zona de retail, să spunem retail mare, din câte mi-aduc aminte, frauda acceptată este undeva pe la 0,3%. La tranzacțiile cu cardul. Nu. Retailul efectiv, furtul din magazin. Furtul din magazine, 0,3%? Da, ceea ce e uriaș. Deci asta înseamnă că 3 dintr-o 1000 oameni care ți intră în magazin sunt hoți. Unul din 3... Nu, se referă la produse la produse din magazin și valoarea lor. E o procent asta e pe valoric. medie. Dar am înțeles că la insulele alea din mall e jaf. Da. Din câte știu, firmele de pază în zona de retail mare au obiectiv asumat pe zona asta de păstrarea un anumit nivel de... Deci nu poți să scapi de fraudă. Da. Poți să scapi cu anumite costuri. Orice protecție presupune anumite costuri. Orice costuri de bani sau costuri de timp. Adică dacă vreau să îmi securizez foarte mult tranzacția, poate mai cer încă un pas de autentificare, dar asta îmi consumă timp, mie ca și plătitor sau mie ca și business în procesul de vânzare. Adică întotdeauna trebuie să fie un trade-off între costuri și nivelul de fraudă. Mai pe românește, dacă m-am pus acolo în vad între oameni, mi-asum și riscul că vor exista și hoți printre oamenii ăia mulți, dar vânzările vor acoperi și frauda. Da. Aceeași chestie care se întâmpla și la creditele cu buletinul. Da. Unde dobânzile erau atât de mari, pentru că nivelul de fraudă era foarte mare, dar cu toate astea luau suficient de mulți oameni buni platnici creditele alea. Corect. Deci nivelul de fraudă 0,3. Da, pe furturile din magazine. Pe și zona cine l-acopera? Comerciantul sau? Comerciantul, da. E un cost, să spunem, asumat. Comerciantul. Și atunci, care e faza cu cardurile? Că eu insist. Ce-și asumă efectiv procesatorii de carduri în toată ecuația asta de merită în medie cel puțin 1% din tranzacții? În România încă nu avem un nivel mare de cloning, de card cloning. În Occident sunt și valorile atașate unui card mult mai mari. În partea asta de expunere la schemele de clonare de carduri, cele mai multe bănci și procesatorii își asumă responsabilitatea pentru fraudele care expun conturile la aceste procese. O să încerc să stau de vorbă cu ei, pentru că sunt tare curios cât de mare e nivelul de fraudare raportat la încasările lor și la profituri. Pentru că, din câte știu, sunt foarte profitabile. În Statele Unite e o discuție întreagă. Acolo este și mai complicat decât la noi, pentru că sunt foarte mulți oameni care își iau overdraft, își iau limite de credit, care chestia asta duce niște venituri suplimentare pentru procesatorii de carduri. Noi ne uităm și e normal să facem asta, să ne uităm la cifre, dar în spate există mult mai multă valoare. Există informație asociată plăților. Și vedeam un startup recent apărut în GCC, în zona Dubai, Abu Dhabi, cu un concept pe care la început nu l-am înțeles. O spălătorie de haine. Foarte ieftină. Ce aduce? Adică ce înseamnă? Mi-a fost prezentat ca fiind din zona de tehnologie. Bun, speli hainele, ce legătură cu tehnologia? În momentul spălării, scanează ce tipuri de haine sunt,
face o profilare de consum pentru clientul spălătoriei și vinde datele către retailer. Profilul acelui client este foarte bun. Știe că își cumpără un anumit tip de hoodie, un anumit tip de cămașă. Da. Adică valoarea vine de multe ori din informație, nu din prețul în sine. Așa și în zona de payments. Pe ce stau procesatorii mari de plăți și nu știu dacă exploatează asta, poate, dar poate nu, este pe zona asta de informație, pe ce consumăm. Care este efectiv profilul nostru de consumator. Deci după ce că ți iau comision, mai și colectează datele alea. Am mai auzit că se întâmplă chestia asta în mai multe industrii și colectarea asta de date este atât de valoroasă încât în anumite situații îți oferă un serviciu gratuit. Exact. Și devii tu produsul, nu? Că despre asta e vorba. Știm asta deja, da. Și cumva o înghițim în fiecare zi. Intrăm pe Facebook, intrăm pe... Da. Vrem e-mail gratuit, vrem social media gratuit, vrem toate alea gratis, pentru că așa au fost întotdeauna, dar de cele mai multe ori am văzut o evaluare la un moment dat că fiecare utilizator valora pentru Facebook cât un iPhone. Wow! Dar hei, dacă tu n-ai vrut să plătești, o să scoată Facebook banii de la tine. Și acum întrebarea este, ca să nu mai fi folosit și doar să fie un serviciu bun pentru tine, ai fi dispus să dai 10 euro pe lună? Pentru că pentru abonamentul la telefon plătim, deși și ăla colectează date. Aici eu observ o capacitate redusă. Nu vreau să generalizez, dar am observat în foarte multe situații de înțelegerea valorii. Ce înseamnă mult sau puțin în zona asta de payment. Cu ce mai vine plata cu cardul? Vine cu ușurința cu care scot banii din buzunar. Atunci când plățile se făceau doar cash, cheltuiam mult mai puțin. Da. Când e totul digital, nu mai conștientizăm cât cheltuim pe ce anume. Și dau un exemplu din zona mea, din zona de taximetrie. La un moment dat, tarifele în zona de taxi erau în jur de 1,4 lei, dar unele companii aveau 1,39 și unele au lansat la 1,4, diferența de un ban. Ce crezi că s-a întâmplat? Cele cu 1,4, efectiv 0 comenzi, un ban la o cursă de 10 km înseamnă 10 bani. Deci, pentru o diferență de cost de 10 bani, lumea efectiv prefera să mai caute încă 10 minute o mașină cu 1,39 în loc de 1,4. Deci, asta arată o lipsă a înțelegerii valorii plătite. Pentru că în numere mari, pe statistică, oamenii sunt foarte previzibili, foarte predictibili și aș spune programabili. Mm-hmm. Și tu vezi asta din sistemele astea de plăți în care te scalzi de câți ani? 2003, din 2003 până acum sunt. Mai mult de 20. Da. De-aia mi se pare interesant, spre exemplu, că fiecare variație într-adevăr contează. Și în ultimii ani am început să mă uit și eu un pic mai cu atenție la cât timp petrec, cât timp consum pentru a nu plăti. Uh-huh. Și mi-am dat seama de multe ori, dar la cât am văzut reclamele alea pe YouTube, gata mă, ia-mi banii, hai. YouTube, ia-mi banii, ia. Vreau premium, dăm premium, că m-am săturat de reclamele alea. Circula o memă zilele astea pe YouTube, ia bani și de la noi ca să nu vedem reclame și de la firme ca să difuzeze reclame. Ia bani din ambele părți. Exact. Da. Și de-aia mi-am luat premium, ca să văd mai puține reclame. Și tocmai de-aia și noi aici... Dar de ce n-ai folosit adblockere? Adică nu era o soluție? Au găsit soluție, spre exemplu, cei de la YouTube, ca să-ți încetinească traficul, să-ți blocheze în anumite situații utilizarea și chiar nu mi se pare rezonabil față de munca mea și față de cei pe care îi urmăresc. Pentru că așa cum eu trăiesc din chestia asta, la fel trăiesc și ei. Adică de aici din spate eu o văd foarte bine, înțeleg foarte bine cum funcționează și trebuie să fiu recunoscător, grateful, da? Sunt absolut recunoscător pentru faptul că noi nu... Am ieșit din etapa de supraviețuire. Acum funcționăm și noi cât de cât decent din munca asta pe YouTube. Adică principala mea sursă de venit e YouTube-ul. Și oamenii de acolo. Și gândește-te că sunt oameni care au premium și își mai au și membership. Și noi avem vreo 2000 de membri care ne dau bani în fiecare lună, deși pot să vadă totul gratis. Este un strat peste YouTube Premium, știi? Și eu iau bani și din reclamele pe care le văd oamenii, iau bani din YouTube Premium și iau bani de la membrii plătitori. Doar din YouTube. Pentru că văd valoarea adăugată în ceea ce faci tu.
Asta este, da, asta valoarea pe care eu o văd și pe care ei, într-adevăr, nu se duc după fenta aia cu 1,39 versus 1,4. Dar chiar și așa, eu știu chestia asta și o văd, da? Deci eu în sfârșit, să zicem așa, nu mă mai simt la fel de prost când trebuie să refuz banii de la păcănele, de la partide, de la nenorociri în general, știi? Că mă uit, mă descurc acolo. Cu toate astea, n-a fost întotdeauna așa și nu știu dacă va fi întotdeauna bine, că nu e nimic predictibil. Însă, mă întorc la discuția noastră. Te mai întreb o singură dată. Nu sunt prea mari comisioanele la plățile cu cardul la cât de mult avansat tehnologia? Ar trebui văzut care este alternativa. Ceva este scump sau ieftin în funcție de ce alternative ai. Alternativele pot să apară în baza unor costuri de oportunitate, analize de oportunitate. Unde sunt? Aș vrea să văd niște alternative. Avem atât de multe soluții, avem blockchain. Unde sunt alternativele alea? Românul are o vorbă. Nu cel care cere e prost, e cel care plătește. Ok. Și atunci, modul în care noi susținem aceste costuri, toți cei care plătim cu cardul, ar putea să trezească interesul pentru a investi într-o, să spunem, schemă națională de plată, care, cum spuneam, poate să aducă și un anumit grad de securizare pe zona de payments, de securizare la nivel național, dar asta înseamnă o analiză de business. Adică să spui că e mult sau puțin, depinde ce alternativă ai. Dacă nu ai nicio alternativă... Există sigur alternativă. Eu am știi Curve? Da. Ai Curve? Nu. Uite, eu am Curve. Eu am multe tranzacții pe care le fac prin Curve, de pe carduri din România și Curve îmi dă cashback 1%. E clar că își iau din comisionul lor. Deci era clar că acolo comisiunea era mai mare de 1%. Din Forex, din procesare de plăți. Deci banii din banca mea trec prin procesatorul de plăți, după care trec prin Curve și după aia ajung la comerciant și tot poate Curve să mai îmi dea 1% înapoi? Deci înseamnă că mai există niște bani acolo din care se mai poate trăi dacă îți optimizezi foarte bine procesele. Și dacă mă uit la PIB-ul României și mă gândesc cât e comerț din el și apoi iau 1% măcar din chestia, sunt bani mulți. Eu m-aș bucura să apară cineva care să mai încerce și altceva. Că tehnologia a mai avansat. Suntem de acord? Da. De ce nu faci tehnologia tu? avansează mereu. Adică Te-ai mai făcut din astea. De ce nu faci tu? Acum fac taximetrie. Bine, pasiunea curentă. Deci de la SMS-uri la plăți, și apoi la taximetrie. Bine, hai să vorbim de transport atunci. Ce te-a apucat pe tine cu transportul? Cu taximetria? Cum ai ajuns tu la taximetrie de la SMS-uri? Nu e ceva nou. Adică în zona asta de servicii de mobilitate, încă de când am lăsat serviciile de plată prin SMS, este un serviciu atașat mobilității, 2011, și de atunci am tot avut, mi-am format o echipă în timp, care s-a specializat, echipă de dezvoltatori, de programatori, s-a specializat foarte mult pe zona asta de programe, platforme de mobilitate. Și, de exemplu, în 2012 am mai făcut ceva interesant, care nu e foarte vizibil în zona asta de produs. Am digitalizat rutele de transport public cu echipa. La momentul respectiv, pe Google Maps, dacă vrei să te duci undeva, nu aveai posibilitatea să vezi cu ce autobuz, cu ce tramvai. În spate, noi am dezvoltat această platformă care a digitalizat vreo 10 sau 12 orașe în România, efectiv. Băieții. Cum se numește? Transport Urban. Transporturban.ro. Era platforma, m-am asociat cu 3 studenți care o dezvoltaseră și am digitalizat, semnând un contract cu Google pentru a integra aceste informații despre transportul public în Google Maps. Acum când căutăm, nouă ni se pare, există, luăm așa, ca un dat că există informațiile alea în spate. Păi voiam și noi ca afară. Dar cineva, deci efectiv, colegii mei au mers cu toate liniile de autobuz în toate orașele, în Brașov, în Constanța, cu o aplicație dezvoltată special pentru digitalizare, pentru că nu aveam la momentul respectiv posibilitatea să luăm informațiile despre rute de nicăieri, erau doar pe hârtie în zona de operatori și am făcut asta prin ofertă, prin efort propriu. Ce tare! Da. Adică zona de
transport mi-a fost de mult timp dragă, pentru că are și un impact social foarte mare, că ne doare fiecare zi când încercăm să ajungem undeva. Bineînțeles. Și timpul costă. Luați bani de la Google cu asta? Da. Ce tare. Da. Deci e mare lucru. Deci nu Google face chestia asta, nu s-au apucat ei să mapeze stațiile de transport public și traseele. Acum ce-mi doresc este să funcționeze și mai bine ca afară. Chestia e că îți dai ora la care pleci și știi la ora la care ajungi. Da. Schimbând mai multe moduri de transport. Adică eu mi-aduc aminte cu mare plăcere că acum 20 de ani mi-am programat la minut, la secundă, transport public dintr-un oraș în altul în Germania. Aș vrea să pot face asta și la noi. Da, transportul multimodal este o provocare. Și apropo de asta, mi-am duc aminte că am încercat să intrăm cu produse în Polonia, cu produsul de transport, tocmai pentru că aveam componenta asta de rutare multimodală, iar în Polonia sunt câteva orașe care au în specific, au zona centrală veche, orașul vechi, care efectiv rupe orașul în două și traversarea de la nord la sud, de la vest a orașului, presupune ori, iei un tramvai care ocolește toată zona veche, ori poți să traversezi cu alte mijloace, bicicletă, trotinetă, zona veche și optimizezi foarte mult. Ce tare! Și am încercat să intrăm cu produsul ăsta pe piața poloneză, însă, ghiși ce? Ce? Era un produs străin, produsul local, de a fost preferat și în continuare e produsul numărul 1 de rutare din Polonia. Dar ai ceva ce ți-a mers afară? Ce ai reușit la export? Da. Am 2014 am lansat prima aplicație de transport din Riyadh cu investiție locală din Arabia Saudită. A fost efectiv prima aplicație prin care puteai să comanzi o mașină. După noi a apărut și Carim. Carim, care e o forță, e super rap acum. Da, dar noi am fost înaintea lor în Riyadh. Cum îi zicea? Era Mondo se numea Mondo Ride. Ok, foarte tare. Ulterior am văzut proiectul și l-am redeschis cu alți parteneri în Ulaanbaatar, în Mongolia. A fost prima aplicație de acest tip în 2015, cred, în Mongolia. Și, chiar Includea și transport cu calul? Mongolia? Nu, doar dacă era alb. Mongolezii sunt pasionați foarte tare de cai. Da. Am avut un coleg care a deschis birou acolo și Tudor, care a avut provocări locale foarte mari în zonă. Și sunt forță pe Cașmir. Au capre, nu? Fac foarte mult Cașmir. Da, și chiar îmi povestea pe Tudor despre experiența cu caii. Știi cum, și noi vorbim despre toate, nu? Da. Cum călătoreau mongolii pe distanțe mari. Cum? Se hrăneau cu sângele calului. Efectiv, înțepau, beau sângele ca să puteau să se hrănească într-o călătorie foarte lungă. Ce șmecherie! Da, și e o experiență care este oferită turiștilor și acum în Mongolia. Ok. Asta e mai ciudată decât aia pe care o am eu. Am și una cu o mongoleză. Serios. Punem semnul de... Nu, că e ok, e curată. Aproape. Una dintre primele mele experiențe pe Airbnb a fost în San Francisco, că acolo s-a deschis. Acum mulți ani. Și am nimerit vis-a-vis de San Francisco, ca să stau mai ieftin, m-am dus în Sausalito. Este un orășel idilic. Dacă îl căutați pe Airbnb, nu se vine să credeți. Este altă climă, este alt loc, este luxuriant, e verde, este minunat. Sausalito se scrie. Pe vremea era ieftin. Încă nu bubuise. Și am nimerit acasă la o familie în care el era programator și toată ziua era la serviciu și ea stătea acasă cu copilul. Și ea era din Mongolia. Și noi am luat camera în dormitor și stăteau în partea cealaltă și așa își mai plăteau și rata, că era scump. Acolo casele sunt scumpe. Și ne-am întors noi seara din plimbare din oraș și ne-am dus așa și zice, nu vă fac un ceai? Și noi, cum să nu, să bem un ceai. Bine, ceaiul nu era ca ceaiul de la noi. Era un pic cam gros. Și mă uit așa la el și zice, vreți să gustați? Și eu sunt curios, mănânc orice, aproape orice. Sigur, da, ce zice? Este ceai mongolez. Adică cum?
Zice, ceai de la mine din Mongolia, doar că nu am găsit aici lapte de iapă, am luat să iau de altceva. Cum? Da, la noi se face cu lapte de iapă. Se pune în ceai lapte de iapă. Doar că aici am pus altfel de lapte, am găsit de capră. Și pe aia mi-am dat seama de ce mirosea ceaiul așa. Imagine. Nu știu dacă știi cum miroase laptele de capră pus în ceai. Nu-ți doresc. Eu nu am miros. Ești norocos. De mult, de când eram mic. Da. Ok. Da. Deci asta e povestioara mea, dacă vrei, cu ceaiul mongolez. Am luat o gură, m-am făcut că e o gură, mirosea, deci nu pot. Așa, să revenim. De ce nu facem noi un Karim în România? Un super rap. Când facem un super rap în România? De ce nu faci tu? Asta încercăm, cumva, să facem. Așa. Chiar recent am anunțat că avem o investiție la Meridian Taxi din partea unui fond care e specializat pe zona de transport și... Dar poți să zici tot ce vrei aici. Deci, hai să înțeleagă oamenii. Deci tu acum ești... Tu deții Meridian Taxi? Am cumpărat anul trecut Meridian Taxi, eu pe persoană fizică, cum se spune. Așa. Un antreprenor care și-a luat firmă de taxi. Da. Voi, când vă plictisiți, ce vă luați? O firmă de taxi. Toți prietenii au zis că, Dan, ești nebun? Da, exact, asta am zis și eu. Am zis, parcă te ocupai de aplicații, de soft. De ce te-ai băgat în taximetrie? Pentru că m-a tentat zona asta de transport mereu, cum aveam experiență, aveam echipă, dar am simțit că e o provocare, dar care are și niște riscuri asociate. În momentul în care negociam, am mers foarte mult cu taxiul, cu Meridian și nu numai. Zilele mergeam, aveam nevoie, n-aveam nevoie, mă urcam în taxi ca să vorbesc cu șoferii, să înțeleg modul în care gândesc. Unul dintre ei spun, ai văzut când îi spun șoferul, ai văzut, eu nu știa cine sunt, ce intenție am, ai văzut când deschid YouTube, văd reclame la niște servicii de transport, niște multinaționale care fac pe aici și deschid și mereu văd, vezi, ele sunt foarte vizibile, voi taximetriștii de ce nu faceți asta? Păi noi... Am încercat să-l ajut. Acolo șoferii din zona aia de transport plătesc un comision măricel, plătesc probabil 25-30% și atunci de aceea acele firme au posibilitatea să plătească reclame, să fie vizibile. Ce mi-a spus șoferul respectiv? A zis, aș plăti și eu, dar nu a venit nimeni să ne spună, uite, dăm 25% mi se pare mult, zice șoferul. Aș plăti un 10% dacă aș ști ce se întâmplă cu banii plătiți de mine. Că se investește în marketing, se investește într-o aplicație. N-a venit nimeni să ne spună, uite, am putea să facem asta împreună. Ok. Pentru că patronii din taximetrie făceau doar taximetrie. Și atât, da, doar transport. Doar transport. Eu știind că am echipa de dezvoltare software în spate, am avut mult mai mult curaj, pentru că până la urmă transportul nu înseamnă doar roți, nu înseamnă doar volan. Transportul înseamnă tehnologie, înseamnă analiză de date, înseamnă reacție rapidă la modificările necesarul de transport dintr-un oraș, înseamnă analiză statistică, transportul înseamnă mult mai mult decât... Încă nu mi-ai zis mașini, adică taximetria nu înseamnă mașini, înseamnă cu totul altceva pentru tine. Da, eu mă refer la servicii de mobilitate. Noi vrem să facem servicii de mobilitate, taximetria e un punct foarte important, este o zonă de profesionalizare a transportului. Am întâlnit aici la Meridian oameni care fac asta de 20 și ceva de ani, Meridiane de vreo 28 de ani. Trebuie să o spunem, Meridian e una dintre cele mai respectate, dacă nu rămăsese, una dintre cele mai respectate. Da. Tot în săptămânile acelea când negociam achiziția, m-am dus la Gara de Nord, am vrut să înțeleg cum consumă lumea serviciile de taxi și la coloană erau, 10 mașini, din 10 vreo 2-3 erau Meridian, primele care plecau erau Meridian. Clienții se urcau, vedeau pentru că totul pleacă de sus acolo. Dacă nu greșesc, domnul Lucian, nu? Da, este fostul owner. Nu, era director, ownerii frații Bultoc. Deci eu am interacționat cu domnul Lucian la un moment dat. Am ajuns la el după un incident foarte ciudat cu un șofer care a trecut pe roșu, că avea curs să se grăbea, mi-a atins mașina și ne-a recunoscut. Și am zis, am o problemă cu un șofer, dar nu i-am zis de unde sunt, că pe vremea nu eram influencer. Imediat a rezolvat-o. Da. Și am mai interacționat și am auzit de la alți oameni că de fiecare dată când aveai o problemă, sunai în dispecerat și cineva prelua speța și se rezolva de cele mai multe ori. Adică
În Meridian întotdeauna a avut aura asta că este un pic mai curat, un pic mai bine. Nu era perfect, că e taximetrie. Lucru cu oamenii, adică nu e perfect întotdeauna lucru cu oamenii, dar noi dezvoltasem deja aplicația prin 2015, aplicația de comandă taxi a Meridian, și am interacționat și cu Lucian și cu oamenii și cu ownerii de-a lungul timpului și mi-a plăcut cultura companiei și am avut și din punctul ăsta de vedere curaj să investesc. Pentru că nu e vorba doar de acțiuni, e vorba și de oamenii cu care lucrezi. Ok, dar tu nu ai văzut acolo, nu te-a interesat efectiv partea de taximetrie și mașini, pe tine te interesează încă o dată partea de mobilitate și de tehnologie cu mobilitate. Da, cu valoarea adăugată pe care o aduc într-o astfel de achiziție este partea asta de tehnologie, pentru că avem o echipă foarte bună. Chiar săptămânile acestea am pus pe piață noua aplicație Meridian, care face efectiv cam tot ce face o aplicație dezvoltată de multinaționale care au, 5.000 de programatori în spate. Cum ar fi Uber sau Bolt. Da. Adică aplicație care poți să plătești cu cardul, poți să vezi toate funcțiile de bază pentru o aplicație modernă. Și cum îi zice? Meridian? Meridian Taxi. Chiar Meridian Taxi se găsește pe stores. Dar tu nu te oprești la asta, tu nu vrei doar să faci Meridian Taxi, sunt convins de asta. Este în sine o provocare. Taximetria, cred că am observat ce se întâmplă în Occident. În Occident, zona de taximetrie are o imagine mult mai bună decât zona de transport ride sharing. Cumva vine și din zona de profesionalizare. Cine vrea să conducă o mașină, să ofere de servicii de transport, cel puțin în zona de taxi, o face la modul profesionist. Dar au existat de-a lungul timpului și, să spunem, exemple negative care au avut un impact foarte mare pe imaginea taximetriei. Dar transportul alternativ este alternativ, adică cineva care folosește asta ca opțiune nu va deveni profesionist în sine. Avem șoferi la Meridian care îți pot spune care e ordinea scărilor la blocul nu știu care de pe orice stradă din București. Au memoria dezvoltată pentru... Care nu se duc după Waze până în zid. Da. E clar, sunt oameni care, e ca în Londra, nu? Ai șoferii care, înainte să-și ia licența, trebuie să știe toate străzile. Toată Londra. Pe de altă parte, însă, mai e și experimentul berlinez, unde eu am văzut dispărând, efectiv, nemții de pe taximetrie și au apărut marea lor majoritate doar turci. Aproape toată Germania este cu șoferi turci, care au cu totul altă cultură, alt mod de a face lucrurile. Sunt relativ civilizați. Eu am avut șansa să merg cu șoferi de taxi nemți, care mi se părea foarte mișto și ei. Deci am văzut în mai multe țări. Acum, la noi, de cele mai multe ori, experiența oamenilor cu taxiurile este totuși proastă. Trebuie să recunoaștem asta. Aici este și o problemă de psihologie. Din reglementarea spune că taxiul trebuie să fie galben. Cel puțin în majoritatea orașelor din România este reglementare la nivel local. În București toate taxiurile trebuie să fie galbene. Natura umană spune că atunci când am o problemă, mi-e foarte ușor să generalizez. Dacă am avut o problemă cu un șofer de taxi, automat mintea spune orice e galben e nasol. Ceea ce e greșit. Nu toți șoferii aparțin aceleași companii sau același comportament. Sunt, cred eu, în momentul de față, cel puțin principale 3 companii, între care și Meridian, dar și Chris Taxi sau Speed, care sunt competitorii noștri, dar sunt companii care chiar livrează servicii ok, care își respectă și menirea de a livra servicii de transport rezonabile și la o calitate decentă. Cât mai e kilometru la Meridian? Avem 2 tarife, acum 2,59 și 2,89. Cum fac băieții cu 3,49? Că sunt niște mașini cu 3,49 și la aeroport și prin București, care tot timpul sunt primii în față la rând. Da, aici e o problemă și de comunicare, cel puțin pe zona de aeroport. Străinii nu știu cum să comande un taxi la aeroport. Chiar azi noapte am venit și am și filmat traseul. Nu există semnalizare în zona aeroportului care să spună ieși din zona de bagaje, la stânga ai automatele de comandă. Pe Henry Coandă, la Otopeni, este, cred eu, una dintre cele mai moderne soluții de comandă taxi din Europa. Ai aparatele, îți alegi din firmele disponibile, apeși pe ecran, iese bonul și civilizat în câteva minute îți vine taxiul. Problema e că nu e foarte bine comunicat și atunci există a doua variantă de consum de taxi la aeroport, sunt acei băieți care așteaptă la linie, cum se spune, așteaptă în fața intrării. Care e faza cu linie?
Pentru că mie nu vine Uber-ul acolo. Mie vine în parcare. Da. Care e diferența între Uber, Bolt, care vin în parcare, și băieții ăia de la linie? Serviciile de taxi au acces sus pe estacadă în cele două moduri. Cei de la linie, care nu prea sunt de la cele 3 companii pe care le-am menționat. Cum așa? Sau zona de comandă. Îți comanzi de la aparat și ai un punct de pick-up în zona din stânga. Partea de... Hai să spunem pe șleau. Hai să scăpăm de nenorocirea de acolo. De fiecare dată când ajungi în România, primul lucru, când ai ieșit din terminal, te întâlnești cu mașinile alea care sunt acolo și e clar că nu așteaptă un client, că nu a apăsat nimeni pe chestia care nu are firmă pe mașina aia. Da. Cum ajung mașinile alea acolo? Știi? Nu știu. Știe cineva? Bă, pe bune, eu am fost corespondent pe transporturi, cred că dacă nu greșesc, vreo 10 ani. Am schimbat 10 miniștri ai transporturilor, i-am întrebat pe toți. Nimeni nu știa. Știi că deciziile nu se iau de către ministru. Nu. Directorul aeroportului. De fapt, nu directorul, ci comandă 2, director operațional. Da, asta e peste tot, în orice minister sau în instituție. Zona 2. Zona 2, da. Aici, da, este poarta de intrare. În București, toți străinii ajung. După ce zângăne banda, bine, nu mai zângăne așa mult, ești la taxi. Da, aici a fost zilele trecute o știre referitor la zona de ride sharing care va putea să facă nu știu ce în aeroport. Că vor fi aparate de comandă, că ar putea fi aparate de comandă zona de ride sharing. Aici trebuie să înțelegem foarte bine și partea de legislație. Transportul alternativ are o anumită lege care spune comanda se inițiază prin telefonul mobil. Și legea e destul de clară, pentru că de asta este și alternativ. Este o modalitate prin care îți comanzi folosind telefonul mobil. Bineînțeles, sunt anumite încercări de a impune comanda prin aparat la aeroport. În cadrul legislativ actual este complet ilegal, pentru că legea este foarte clară. Comanda pe serviciile de transport alternativ este inițiată printr-un dispozitiv mobil. Aparatul nu e mobil, dar... Da, e clar loc de mult mai bine pe zona de aeroport. Noi, de exemplu, ce am făcut de când sunt implicat la Meridian, am impus ca toți șoferii Meridian Taxi care preiau comenzi de la aeroport să aibă POS. Toți. Am semnalizat asta și pe aparatul de comandă. Efectiv, ni s-au triplat cursele de la aeroport. Cât de greu a fost? Niște sute, să convingi niște sute de șoferi să dețină un POS, să-l și folosească, crede-mă, nu a fost foarte ușor. Au fost 4-5 luni de insistat. Și după ce au început să le folosesc, a început să le placă? Da. Nu, serios. Deci am Cine avut șoferi care au spus, am avut ieri curs de Constanța, 1100 de lei. A venit omul, cioc, era la stradă, aștepta client. Ai POS? Da. Mă duci la Constanța? Da. Nu puteam să-l iau dacă omul a zis merg cu tine până la Constanța doar dacă ai POS. 1100 de lei cursa. Era atât de încântat. Eu își luase POS. Noi am facilitat asta șoferilor și asta încercăm să facem, să negociem produse sau servicii la modul angro. Uite, avem 1100 de șoferi, am fost la Revolut, și am negociat o soluție foarte bună de POS pentru șoferi. Ce comision? Comisionul standard, dar... Cât? 0,8. Iată. Da. Deci, practic, tu ești în business și cu Revolut acum. Da. 0,8 din toate cursele. Da. Din toate cursele plătite cu card. Da. Deci când mergi cu taxiul, da, și îi dai cu cardul și acum nu sunt toate lucrurile, cum zic, eu mă leg de comisioanele astea ca să le înțelegem. Da. Nu sunt de vină procesatorii pentru comisioanele astea, ele până la urmă sunt o chestie de competiție. Cu cât sunt mai mulți procesatori, cu atât prețurile trebuie să scadă. Dar trebuie să fim și noi conștienți de ele. Că fiecare chestie contează și exact cum ai zis, clientul ăla voia să știe că poate plăti cu cardul. La fel cum și eu vreau să fiu sigur că pot să plătesc cu cardul, că eu nu am cash la mine. Da. Dacă trage-mă de buzunar, n-am. Că așa mă simt eu în siguranță și că nu-mi place cash-ul. Plus că cash-ul e murdar și la propriu, e foarte, foarte... Da, și ai problema asta, că n-ai o preț fix pe curs, rest, bani, lei, dați ca rest, care nu sunt disponibili. Aici, cumva, ți-am zis exemplu pe care l-am avut pe care l-am dat, șoferul care a spus, n-a venit nimeni să ne spună ce să facem.
M-a ajutat foarte mult. Am insistat foarte mult pe zona asta. Haideți să avem toți POS în mașină, să se accepte și o să vedeți că va fi ok. Și chiar cifrele arată că e ok. Ia uite, deci se poate. Ok, cu toate astea, peste aplicația asta ce vrea să faci? Că eu sunt sigur că nu te oprești aici, pentru că nu te băgai doar să digitalizezi media în taxi. Deocamdată chiar și așa e foarte mult. Un exemplu, un model pentru mine este G7, e aplicația națională de taxi din Franța. Așa. Este foarte folosită de zona de corporate în special, dar și clienții persoane fizice. Iau, cred, dacă mi-aduc bine aminte, vreo 35.000 de taxiuri la nivel național în Franța și livrează foarte bine, sunt mult peste ca număr de curse față de transportul alternativ. E un model pe care vreau să-l folosesc și aici, care pornește de la a oferi încredere în servicii și a ne focusa pe zona asta de livrare de servicii către firmele mici, mijlocii sau chiar mari. Pentru că o să trăim probabil vremuri destul de grele din punct de vedere, se previzionează o criză, iar companiile vor fi din ce în ce mai sensibile la cum alocă bugetele, inclusiv bugetele de transport, și un buget predictibil, cu tarife fixe, poți să ai doar cu zona de taxi. Doar cu taxi. Doar cu taxi. Zilele trecute am avut eu o treabă în capătul cealaltă al orașului, era atât de aglomerat, mi-a luat 1 oră și 20 să ajung pe Olteniței, din Pipera, și iată să o las pe Lorena să plece cu ride sharing, cu altceva. Și pe o aplicație era 100 de lei, pe cealaltă era 260. De ce nu te-ai dus cu metrou? Nu e metro acolo. Unde? Eram pe șoseaua Pipera, veneam din Pipera. De la Rond, de la Pipera, corect, de la McDonald's. Nu aveam altă soluție de acolo. Da. Și era bar la bară tot. Nici tramvai, nici nimic. Dar, apropo de asta, tu vrei să faci o aplicație, practic o aplicație doar de transport, din câte îmi dau seama. Da. La Karim, Grab, nu? Cum îi mai spune? Da, Grab din Singapore. Pe care eu l-am folosit, mi se pare, și în Thailanda, dacă nu greșesc. Da, foarte 4 țări acoperi. Da. Iată. Până acolo mai ai. Dar uite, spre exemplu, când aterizezi la Barcelona și deschizi Uber-ul, prima oară îți dă taxi. Deci există și chestia asta inversă în care Uber au fost obligați în foarte multe locuri, cred că și în state, în multe locuri, să prioritizeze taxiurile. Aici ține foarte mult de modul în care este organizat transportul la nivel local. Cam aproximativ în 80% din capitalele europene, numărul de licențe de transport privat, ride sharing sau taxi, este limitat. De ce? Pentru că interesul autorităților locale este să încurajeze transportul public. În România, din păcate, nu se întâmplă asta și ceea ce vedem acum pe străzi este și un rezultat al acestei decizii de a nu limita numărul de mașini care se mișcă pe stradă. Un supply foarte mare, adică un număr mare de mașini, duce la un cost foarte mic și atunci consumatorul este fericit că plătește puțin. Dar efectul pervers al acestor sume mici este că autobuzele merg goale, investițiile foarte bune din zona de primărie, în autobuze electrice, în electrificare, în benzi de transport, nu sunt foarte bine. Linii noi de tramvai nu sunt foarte bine exploatate pentru că lumea se duce la un serviciu foarte ieftin care este dat de foarte multe mașini care livrează acest serviciu de transport alternativ, de exemplu. Și cred că am un exemplu din zona asta de decizie dureroasă, este cel legat de tarifele la parcare. Când am lansat plata prin SMS, plata parcării prin SMS, acum mulți ani, am bătut la ușa primăriei 2009-2010 de timp de vreo 2 ani. Mi s-a spus, noi nu vrem pentru că e un subiect politic foarte sensibil. Nu vrem să supărăm oamenii. Era, dacă ți-aduci aminte, cred că 1 leu pe oră. Vrem să rămână așa, vrem să parcheze oamenii cum vor, că nu vrem să-i supărăm. Vine votul, stăm liniștiți. A venit Banca Mondială și a făcut un studiu referitor la cum să se dezvolte zona de mobilitate în București. Au venit recomandările, printre recomandările pe zona de parcare au venit cele de mărirea prețului pentru a echilibra puțin zona asta de mă duc cu mașina în centru, nu, pentru că e scump. Încerc eu să-mi echilibrez bugetul, nu fac zilnic să mă duc cu mașina în centru pentru că mă costă parcarea.
și prin preț poți să reglementezi modul în care se consumă zona de transport. Banca Mondială a recomandat, dar nu avea forță să implementeze. Cei care au implementat ulterior, acum câțiva ani, mărirea tarifului și curățarea, să spunem, cel puțin pe zona centrală a serviciului de parcare, arată că, deși dureros pentru buzunar, lumea apreciază lucrul ăsta. Pentru că, da, știu că plătesc 5 lei față de cât era un leu acum mulți ani, dar găsești loc de parcare. E o soluție care se întâmplă și în... Acum, în sfârșit, găsești loc de parcare. Da. Nu mai sunt atât de multe mașini abandonate prin tot felul de parcări care nu se mișcă. Da. Adică este un exemplu, să spunem, de succes din zona asta de mobilitate, în care o decizie curajoasă de a reglementa în sensul creșterii tariful de parcare a dus la efecte pozitive. Cred că și limitarea numărului de mașini care oferă de servicii de transport ar fi în concordanță cu ceea ce se întâmplă și în Germania și în Spania. Așa. De exemplu, în Spania, numărul de de mașini de transport alternativ e limitat la 10% din numărul de licențe de taxi. 10% maxim. Dacă sunt 20.000 de taxiuri în Barcelona, pot fi maxim 2.000 de mașini de transport alternativ. Și de aceea când te duci, Uber-ul îți dă taxiul ca primă opțiune, pentru că sunt foarte puține mașini pe zona de transport alternativ. Pentru că asta e reglementarea de acolo. Dacă acum estimarea mea este că în București sunt vreo 35.000 de mașini în transport alternativ care efectiv umplu străzile. Toată ziua. Da. Aglomerația este și din acest motiv. 35.000 de mașini care se mișcă aproape constant. Da. E foarte bine că se mișcă, dar prin faptul că sunt foarte multe, mecanismul economic e că generează un preț foarte mic. Oamenii preferă, șoferii livrează niște curse ieftine. Ce ai spus tu e o excepție pe zona de rush hour, de trafic intens. Dar în rest trebuie să recunoaștem că sunt competitivi ca preț, chiar și cu taxiul. Și lumea începe să consume. Cum poți să refuzi o cursă accesibilă pe ride sharing sau pe taxi decât să te urci în autobuz? Cum poți să refuzi chestia asta dacă e disponibil? Știi cât de kilometru la Budapesta? Cât costă? Aici, lângă noi, în orașul Budapesta din Ungaria. 4,5, cel mai mic tarif. Lei? Echivalent lei. E mai mult decât aproximativ dublu față de cei la noi. Da. Zona aceea de preț este o zonă pe care o văd eu, să spunem, rezonabilă. Nu am eu nici uneltele de a face asta, este o piață liberă, dar zona de reglementare ar trebui să ducă aici la o limitare a numărului de mașini din zona de transport private, zona de... Pe taxi se întâmplă, suntem limitați ca număr de licențe și cred că ar crește atât calitatea, pentru că ar veni mult mai multe investiții în zona de transport, pentru că ai avea un model de business sustenabil. Ce se întâmplă acum în zona de transport alternativ este că sunt șoferi care încearcă, ai un churn, ai o rotire foarte mare a șoferilor care vin, testează și observă că, de fapt, după 6 luni, când încep să schimbe amortizoare, bucșe, nu ies pe plus întotdeauna. Pe când în zona de taxi, modelul de business permite șoferului de taxi să rămână cu niște bani frumușei dacă își face treaba bine. Ok. Bine, și mai este un efect pe care puțină lume îl înțelege. Uber nu este profitabil. Au cheltuit atât de multe investiții, atât de mulți bani și tot nu sunt profitabili. Nici ei, nici toate celelalte aplicații de ride sharing. Sunt doar niște companii care au fost gonflate de bani investitorilor cărora le-au promis că vor transforma e-mobilitatea pe planetă, că vor face super apps, că au încercat să combine cu parte de mâncare, spre exemplu, și tot felul de servicii. Lei și parțial. Uber a folosit TAM, Total Addressable Market, ca și poveste frumoasă către investitori. Adică? Total Addressable Market este suma totală a serviciilor pe care eu le adresez prin ceea ce fac eu. Că fac transport, că fac livrare de mâncare, că fac cargo, că fac orice alt tip de serviciu. Uber a spus, uite, toate serviciile astea în care eu intru, cu ce fac, sunt undeva pe la 1,2 trilioane de dolari. Tu, ca investitor, când vezi că Uber e foarte ambițios și se duce la un TAM de 1,2 trilioane, atunci da, investești.
Că vorbeam de Arabia Saudită, fondul saudit a investit cred că sute sau poate miliarde de dolari în Uber, tocmai pentru că s-a uitat pe zona asta de TAM, de Total Addressable Market. Acum, piața românească e o piață micuță din tot ce înseamnă business-ul de mobilitate. Pe de altă parte, și zona de adaptare la obiceiurile de consum local este foarte importantă. Și dau un exemplu din Riyadh. În Riyadh, ce am făcut noi să ne adaptăm la specificul local, în 2014, era ca în momentul în care o femeie comanda un taxi, îi alocam un șofer în vârstă. Că specificul cultural local le împiedica pe femeile saudite să se urce în mașină cu un șofer tânăr. Ceea ce Karim cred că nici acum nu face. Și de asta cred că este un loc pe piață, în zona de business de mobilitate, ca niște companii locale să se adapteze mult mai bine la specificul local. Da. Și de asta noi acum avem o investiție din partea Autonom Group, care e o firmă 100% românească, care înțelege foarte bine piața de mobilitate din România și mi-a plăcut propunerea lor de a investi în Meridian, tocmai pentru că au experiență în zona de transport și vin cu resurse financiare, dar și de know-how foarte bune pentru Adică ce voi să facem împreună cu Autonom? Că ei sunt buni pe finanțare, nu? Exact. De flote, de tot felul de soluții astea. De exemplu, vrem să venim anul viitor cu un produs către șoferi de finanțare a reînnoirii mașinii. Adică, sunt șofer de taxi, dacă vreau să-mi schimb mașina mea cu care fac serviciile de taxi, trebuie să mă duc la bancă, mă duc la un IFN, să mă finanțez, fac un leasing, complicat, analiză de dosar, taxe de dosar. Vrem împreună cu Autonom să avem un produs dedicat pentru șoferi. Cred că anual la Meridian se schimbă cam 200-300 de mașini, șoferii își cumpără mașini. Utilizăm fiecare se duce la un dealer, la un finanțator, vrem să eficientizăm asta și să dăm un produs de finanțare foarte accesibil către șoferi. E un exemplu de smart money. Ai un avantaj când vii cu mărimea în unei companii și spui negociezi un preț preferențial. Știu că, spre exemplu, taximetriștii din Germania aveau întotdeauna un preț negociat preferențial cu Mercedes pentru faimoasele mașini de taxi. Exact. Pe care ei le cumpărau mult mai ieftin și erau făcute special pentru taxi, aveau unele modificări pentru taximetrie. Da. De ce n-am putea avea și noi niște mașini de genul ăsta, de la anumiți producători, făcute special pentru taximetrie, adaptate la nevoile din România? Am fost în contact cu Dacia Renault și suntem în contact și încercăm să mergem și în zona asta de a avea un produs, încă nu suntem departe de asta, de un produs special de taxi, o Dacia pentru taxi. Ceva în gen cum Docker? Da, Jogger. Jogger, foarte fain. Vrem să avem Jogger în flotă, pentru că partea de volum, zona de volum de portbagaj este foarte importantă pentru clienți și da. Da, mi-ar plăcea să văd mai multe joggere pe taximetrie. Dar revenind un pic la zona asta arabă, vorbeam mai devreme despre efectul acesta pervers cumva al prețurilor mici. Ai fost în ultima vreme în Dubai? Acum 3 săptămâni. Ai văzut cum e traficul acolo? Oribil. Bă, la câte bulevarde au făcut? 7 benzi pe sens? Și tot e bară la bară? 45 de minute, 30 de metri în zona Mall of Emirates. Exact. Da. Ceea ce ne demonstrează încă o dată că oricât de mult ai investit în infrastructură, că oamenii spun să se facă mai multe drumuri, să se facă mai multe locuri de parcare. În realitate, orașele sunt incompatibile cu transportul individual. Cum facem să le explicăm oamenilor chestia asta? Că trebuie la un moment dat să ajungem să sacrificăm acest confort de a te urca într-o mașină de la punctul A la punctul B în oraș, pentru că pur și simplu nu funcționează pentru toată lumea. S-a încercat. Au încercat-o în Los Angeles, nu? Au încercat-o, iată, în Dubai, un oraș făcut de la zero, gândit pentru oameni. Ani de zile se mergea pe bulevardele alea și păreau pustii. De ce au făcut bulevardele astea de late? Acum sunt blocate, efectiv. Mi-a fost frică că pierd avionul luna trecută. Singapore e un exemplu foarte bun, un exemplu de succes. Așa, cum a făcut Singapore? Singapore a luat o decizie curajoasă, au suprataxat achiziția de automobile. Cred că regimul de taxare e undeva 100%, 200%, mașinile sunt extrem de scumpe ca să fii Adică dacă ți iei un BMW de 100.000, te costă 2.
2, 3, da. Sau 3? Da. Ok. Ai odată costul achiziției și impozitele anuale. Deci, efectiv, cine are mașină, e clar că e foarte bogat în Singapore, indiferent de mașină, dar asta a venit la pachet și cu o soluție de transport public foarte bine pusă la punct. E greu să schimbi mentalitatea de a utiliza, de a ieși din confortul mașinii și îmi dau seama că ar fi, din punct de vedere politic, aproape o sinucidere să suprataxezi mașinile, dar spuneam mai devreme că zona asta de decision makers, de decidenți, cel puțin zona politică, trebuie să înțeleagă foarte bine și tehnologia, dar și statistică, cum se dezvoltă orașul. În piețele dezvoltate sunt statisticieni care iau decizii unde să fie o stație de autobuz. Nu este o decizie politică, nu este o decizie pe prietenie între, operatorul de transport și un dezvoltator imobiliar. Sunt statisticienii care decid în ce direcție să se dezvolte linie de transport, unde să fie stațiile și care să fie, numărul de mașini licențiate în orașul respectiv. Dar acum mai mult ca niciodată avem și inteligența artificială care putem modela toate lucrurile astea. Da, avem și informații din zona de operatori mobili care pot fi anonimizate și să vezi efectiv mișcarea oamenilor în zona orașului, de unde se mișcă. Aceste informații există. Ele doar trebuie procesate și analizate și luate decizii pe zona de rezolvarea problemelor de mobilitate. Oricât de puțin ne-ar plăcea cum sună chestia asta, toți specialiștii care au venit la București să evalueze situația de aici au spus pe rând așa, taxați în primul rând parcările, apoi scumpiți parcările, eliberați trotuarele ca să meargă oamenii pe acolo, îmbunătățiți transportul în comun, limitați accesul în centru. Și oamenii ce au făcut? Au lăsat mașina acasă, dar s-au urcat într-o altă mașină. Exact. Ceea ce a rezolvat parțial problema. Rezolvă până la un punct problema, pentru că acele 35.000 de mașini de transport alternativ înlocuiesc alte mașini care ar umbla poate prin oraș. Care ar umbla, care ar sta parcate într-o zonă centrală. Deci ar fi și mai rău. Deci este un pic mai bine, dar din nou, fiind atât de multe și atât de ieftine, ajung să se mulțească oricum. Exact. Pentru că sunt efectiv flote întregi de mașini de ride sharing care sunt operate de firme. Nu mai suntem în povestea că, cineva vrea să facă în timpul liber. Asta, Ion Popescu pe drumul spre muncă și înapoi mai ia pe cineva în mașină. Da. Nu. Că de la asta a început Uber. Da. Deci sunt efectiv firme care asta fac. Ocolesc cumva partea de taximetrie, în loc să funcționeze ca o firmă de taximetrie, folosesc partea asta de ride sharing și acolo este o bătălie, cum îi spune în business, un race to the bottom, nu? Da, aici și bătălia trebuie să fie fair. Nu știu dacă ai văzut un document al ANAF de zile trecute, care a identificat că sunt... Ia, zi tu. Nu vreau să pară că sunt... Hai că au fost cu arestări din câte am auzit. Da. Zi. Atunci când un copil are, știu cum să spun, un copil are mai multe moașe, rămâne cu buricul netăiat, așa e și în zona asta de fraudă fiscală. Pentru că frauda fiscală poate să aibă mai multe componente. În zona de taxarea muncii, adică am contract de muncă atunci când fac serviciile sau nu am, taxarea serviciilor în sine, TVA și așa mai departe. Și atunci, fiind instituții care se ocupă, fie ITM-ul de zona de taxare a muncii, ANAF pe zona de taxare fiscală, a fost complicat până acum să se sincronizeze și să identifice modalitățile prin care se fraudează. Însă cifrele pe care le-au identificat împreună ANAF și cu ITM, am văzut un document oficial, sunt undeva pe la 50.000 de șoferi care nu au contractul de muncă pe care ar fi trebuit să-l aibă în desfășurarea serviciilor de transport alternativ, de ride sharing, ceea ce înseamnă taxe neplătite. Înseamnă... Da. 50.000 de oameni nu au taxele plătite. Da. Pe ride sharing. Asta e un document al ANAF. Din 80 ceva de mii de șoferi, 50.000 nu apar ca având contracte de muncă. Dar am auzit și de situații în care au fost patroni de la astfel de firme care au fost efectiv săltați. Da, acum 2 săptămâni. Acum 2 săptămâni pentru neplata acestor obligații fiscale. Da. Deci ori e competiția atât de acerbă între firmele astea care fac ride sharing, ori ăștia sunt infractori.
Adică, ca să reziști în piață, trebuie să începi să nu mai plătești pe colo, că nu-ți ajung banii, nu-ți acoperi. Exact ce ziceai, că după 6 luni îți dai seama că nu-ți ajung banii. Da. Eu am stat de vorbă, spre exemplu, cu șoferi care fac ride sharing pe mașini mai bune, dar care s-au poziționat, spre exemplu, pe ride sharing pe zona de premium. Da. Uber Black, Bolt Premium și refuză să ia comenzi mai jos pentru că nu se ajung cu banii. Da. Câte vreme piața duce, oamenii trebuie să aibă opțiuni, nu? Să aleagă. Da. Va fi întotdeauna nevoie de servicii premium, servicii mai scumpe și vor fi întotdeauna clienți care își vor dori astfel de servicii și își vor permite. Dar promisiunea care a venit ride sharing în România este că trebuia într-un fel sau altul să scăpăm de hârburile de pe taxi. Da. Pentru că și acolo era o cursă către bottom, către zero. Da? Din cauza luptei la preț între taxiuri și să zicem așa, cât de hămesiți erau unii patroni, hai să spunem și pe asta, că se făceau bani buni din taximetrie. Întotdeauna s-au făcut bani buni din taximetrie. Da, pentru că partea asta de lipsă de apetit de a investi nu e numai în taximetrie, dar am întâlnit-o foarte mult aici. Noi am investit sunt multe Tesla acum la Meridian care sunt active. Am îngălbenit și Tesla 3 și Y și S. Serios, câte Tesla ai băgat la Meridian? 8. Acum. 8. Da. Că era una pe reclamă, mă gândeam că ai luat una de reclamă. Așa am făcut inițial de reclamă. Am făcut cumva și dintr-un alt motiv mai... Eu am avut o provocare atunci când am cumpărat Meridian, pentru că poate competiția, poate niște guri răuvoitoare au spus, vine Boabe și are el niște interese ascunse să facă ceva cu Meridian, să-l închidă. Vine Boabe și să închidă taximetria. După ce am început să investesc în cursuri de customer experience, cursuri efectiv, am trecut vreo 600 și ceva de șoferi prin cursuri de relații cu clienții, cum să vorbească, cum se comporte. Ce ne învățați voi pe noi cum să vorbim cu clienții? Și că am poveste interesantă despre asta. Am cumpărat Tesla. 8 Tesla, sunt ceva bănuți. Și-au dat seama că Boabeș nu a venit să închidă taximetria, din contră, să investească. A venit să o salveze? Nu neapărat să o salveze. Să o transforme? Să o transforme în ce a fost cândva. Oamenii încă își amintesc, șoferii vechi și amintesc cum se ieșea cu cravată. Sunt oameni care au prins și perioada foarte decentă a taximetriei, în care șoferii de taxi erau respectați. Deci până la nivel de 2010-2011. Dar mai există locuri de genul ăsta. Erau inclusiv la Meridian, era Meridian Plus. Da, există și acum. Și la Brașov, spre exemplu, eu am avut niște experiențe foarte faine cu cei de la Bratax. Nu știu dacă auzi de Bratax. Nu. Foarte fain. Niște oameni totdeauna bine îmbrăcați, civilizați. Am avut o singură dată o problemă cu unul care a vrut să mă jecmănească, m-a sunat în dispecerat, s-a rezolvat instant. Da. O singură dată în ani de zile. Că ziceai de experiența aia proastă care ștampilează. Băi, felul în care au rezolvat-o m-a fidelizat. Mergeam aproape tot timpul cu Bratax în Brașov. Apropo de asta, la cursurile de Customer Experience am zis hai să facem un modul de test. Am găsit o traineriță foarte bună, 30 ceva de ani. Tema mea a fost să vezi că o mănâncă cu ful și cu tot șoferii, că oameni cu experiența de viață. Și hai să facem o sesiune de test. Am închiriat o sală într-un hotel din București, cu prânz cald, o sală foarte ok de prezentări. Să facem prima ședință de Customer Experience, 15 colegi șoferi. Am zis hai să luăm de la 10 la 15, închiriem sala. M-am dus pe la 14:30, mi-au spus, cred că mai durează 2-3 ore. Erau așa de încinși în discuții. Trainerița, Luiza, s-a adaptat foarte bine la specific. Și dau un exemplu. Îi întreba, când ați avut o problemă cu un furnizor de servicii și v-a marcat în mod negativ? Păi acum 5 ani, o agenție de turism, nu știu ce a făcut. Când ați avut o experiență pozitivă? Acum 3 luni. Vedeți? Experiențele negative le reținem, se lipesc de memorie mult mai puternic decât cele pozitive. Deci, modul în care pe noi ne percep clienții, dacă e o percepție negativă, rămâne întipărită în memoria clientului mult mai mult. Hai să facem lucrurile să fie mai bine. Astfel de exemple și astfel de cursuri, la ele au participat șoferii și chiar s-a văzut în trafic și în livrarea serviciilor, îmbunătățirea serviciilor la Meridian Taxi. Mare lucru. M-aș bucura să aud mai multe lucruri de bine
și despre firme de taxi, nu că e neapărat tu acolo, că știu ce-ți poate pielea, ci pentru că pur și simplu oamenii ăia au mai multă experiență, știu bine orașul, este o chestie fiscalizată de bine de rău, adică este mult mai, să zicem așa, mult mai transparentă. Nu e perfectă, nici pe departe. Sunt multe lucruri de rezolvat acolo. Corect. Dar mai aveam o curiozitate. Spuneai că a fost un efort să iei Tesla. Nu e business încă să ai mașini electrice pe transport în oraș? E un CAPEX foarte mare. Ce înseamnă CAPEX pentru oameni care se uită? Investiția inițială este destul de mare, dar când calculezi costul total al deținerii unei mașini electrice, ești mult mai bine decât la mașinile pe benzină. Și îți dau un exemplu. Pe zona de Dacia, revizia, pentru că ești obligat să faci pe motoarele termice la 15.000 revizia, costă acum undeva pe la 700-800 de lei. Deci, efectiv, un șofer de taxi merge cam 7.000 de kilometri pe lună, înseamnă că la 2 luni face o revizie, sunt 700-800 de lei la fiecare 2 luni plătiți doar pe revizie, schimb ulei și toate celelalte. Când încep să adun toate aceste costuri de mentenanță, de operare, OPEX, cum se spune în zona de business, și le aduni la CAPEX, cât ai plătit pe mașină, când faci CAPEX, cât ai plătit pe mașină cu OPEX, adică toate costurile de întreținere și mentenanța mașinii, îți dai seama că per total, într-un număr de ani, plătești mai mult la motoarele termice. Deci, stai puțin, tu vrei să-mi spui că o Tesla este mai ieftină ca Loganul pe taximetrie? Știu undeva, dacă introduci și costul combustibil, depinde foarte mult de cât de mult ți-ai optimizat zona de combustibil, de încărcare. Okay. Pentru că un șofer de taxi plătește undeva pe la 2500 de lei pe lună combustibilul GPL sau benzină. Okay. Dacă reușești să te duci în zona de electric, poți să te duci la jumătate sau chiar mai puțin, depinde de soluția de încărcare. Deci vrei să-mi spui că un șofer care merge pe termic, benzină sau GPL, cei mai mulți merg pe GPL. Dau 2500 de lei pe lună. În medie, da. În medie. Cei care merg pe electric ar putea să ajungă, nu știu foarte bine, costurile pe la jumătate. La jumătate sau... Dacă plătesc. Da. Păi plătesc. Păi trebuie să plătească. Da. Că n-au toți acasă fotovoltaice. Exact. Ok. Și atunci și asta eu introduc este un cost de operare, intră în zona de cost total. Cât vine? O diferență la operare de vreo 3-400 de euro pe lună? Cam așa, da. Ceea ce înseamnă 5.000 pe an? În 5 ani înseamnă deja mult. 25? Da, cam asta, durata medie. Așa e. Plus că e altă percepție la client, nu? Și de aceea am nevoie de un partener cu care să venim cu produs de finanțare, astfel încât, de aceea nu vedem Tesla pe taxi, pentru că costul inițial e foarte mare. Însă cu un partener care poate să susțină un produs de finanțare, am șoferi care mi-au spus, doamne, oameni, și vreau să-mi cumpăr Tesla Q, parcă au anunțat că se lansează Tesla Q. Tesla Q aia pe care? De 25.000 în zona celebra pe care o lansează de ani de zile. I-au dat și o literă acum. I-au dat o literă? Era Q, săptămâna trecută. Super. Hai să o vedem. Lasă. Da. În fine. Dar... Și cum e aia se va conduce singură până la sfârșitul anului. Bine, mă. Mai vedem. Hai, lasă așa. Și la asta m-am uitat, pentru că dacă vrem să reînnoim, e nevoie și de finanțare. Sunt tare curios de business-ul celor de la Autonom, pentru că văd că multe din Tesla de pe stradă sunt finanțate de ei. E clar o chestie de business acolo. Adică degeaba vorbesc eu despre mașini electrice de ani de zile, până când nu vezi că oamenii își dau banii lor pe ele și o companie așa de mare ca Autonom are o grămadă de clienți care și ei își fac, exact cum ai zis tu, CAPEX, OPEX. Investiția inițială, costul de operare. Și când faci calculul și îți dai seama, deci în loc să merg cu o termică, pot să merg cu o electrică mai confortabilă, mai sigură, mai faină, mai bună din toate punctele de vedere, dar și mai ieftină, shut up and take my money. Dar cine pune banii, nu? Da, exact. Adică trebuie să ai și resursele necesare dacă vrei să schimbi ceva, și de asta mi-a plăcut propunerea Autonom, pentru că sunt smart money. Adică nu e vorba doar de bani, e vorba de cu tot ce vine pe lângă partea de bani. Ar fi foarte tare, poate așa scăpăm de fumul din oraș. Eu n-am o obsesie să pe Tesla, pe mașini electrice, dar văd în fiecare zi, tot timpul este pe galben și pe roșu poluarea în oraș. Am fost recent în Spania și vedeam indicele de poluare. Ai văzut, pe Tesla îți afișează indicele de poluare. Sub 60-70 n-am văzut nicăieri, niciodată în București. Nu.
în Spania zilele astea sub 30. Adică eu am un obicei, când mă duc într-o altă țară, știi cum verific speranța de viață? În cimitir. Da. Să te duci în cimitirele din zona Barcelonei, să observi, nu este nimeni sub 82-83 de ani îngropat acolo. Pentru că nu au poluare, au mâncare bună, au un stil de viață bun. Poluarea este direct responsabilă de speranța de viață. Da. Este mai legată mai direct decât orice altceva. Oamenii nu înțeleg chestia asta decât atunci când, efectiv, nu doar că te obosește când ești în putere, te încetinește, dar nu te omoară. Dar la un moment dat te va omorî. Poluarea din marile orașe îți scurtează speranța de viață cu 7 ani. Suntem de acord să continuăm să plătim cu 7 ani din viață pentru a avea în continuare atât de multă poluare, a avea transport mai ieftin, autobuze poluante, șantiere neprotejate, lipsă vegetație, sobe care ard deșeuri. Este o grămadă de chestii care ne omoară cu zile. Și de-aia mi se pare important ce faci inclusiv tu și pivotarea asta și introducerea, infuzarea, oricât de puțină tehnologie putem introduce în transport, în încălzire, în orice, ne va lungi viața. Da, și un alt motiv pentru care mi-a plăcut de abordarea și filozofia autonomă este zona asta de ESG, de implicare în zona de mobilitate verde. Adică proiectul Blue, care este preponderent cu mașini electrice. Nu sunteți concurenți cu el? Sunt segmente diferite. Ei sunt ride-sharing, sunt transport alternativ. Ei sunt ride-sharing, da. Este un produs care adresează zona asta adică se uită la fenomenul poluării. Au mașini electrice, da. Și cred că cine investește în zona asta este și responsabil. Adică e o investiție care se uită și la beneficiile sociale, nu numai la cele economice. Este. Lorena a mers cu ei și a zis că îi place. Cu Blue. Da. Eu visez la acel super app. Ce faci tu, cu ce face Blue, cu oamenii care fac acum Black și Premium pe alte aplicații. Cred că ar trebui să facem cumva, să facem acest super app în care să poți să ai acces la un transport de calitate. Acum, nu e treaba mea să spun că ar trebui să ridicăm prețul, ai spus-o tu, dar toți specialiștii spun că nu există altă soluție, pentru că altfel alternativa care este? Să hotărască cineva arbitrar cine are voie, cine nu are voie. În oraș să faci chestia asta nu e democratic. Nu. Și atunci cum faci să limitezi? Pentru că, încă o dată, nu avem destule străzi, nu avem destui metri pătrați de asfalt pentru câți oameni își pot cumpăra mașini. Că ne-a mai crescut un pic puterea de cumpărare. Mi se pare interesant ce încearcă să facă la sectorul 4. Cred că au și trecut hotărârea de Consiliu că dacă vrei să ai mașină, trebuie să ai neapărat și loc de parcare alocat. Da, e altfel o provocare, o decizie cu un risc politic. Dar tocmai ce au fost alegeri și acum se poate. Dacă nu acum, când? Înainte de următoarele alegeri, acum trebuie făcute chestiile alea mai grele, mai dureroase. Adică cu benzile de transport pentru autobuz, cu locurile taxate. Dar serios acum, dacă tu stai în oraș și nu ai loc de parcare și îți cumperi mașină, cum ai gândit-o pe asta? Adică te-ai uitat acolo de la tine de la etaj și ai zis trotuarul ăla arată interesant. Adică toți avem nevoie de mobilitate, toți avem dreptul să ne luăm mașină, dar întrebarea este unde o pui în oraș. Aici mi-am amintesc cu drag de proiectul CityLink, proiectul de car sharing, în care am fost implicat. Construit de la zero. Da, din păcate, proiectele de car sharing în București, din diverse motive, nu au prins, dar eu cred totuși că la un moment dat sunt o parte din soluție. Zi-mi pe scurt așa, de ce a murit CityLink? Vandalism? Nu neapărat. Eu calculasem că un număr minim de mașini ca un proiect de car sharing în București să fie fezabil, rentabil, ar fi undeva pe la 900-1000 de mașini. Ține foarte mult de distanța medie până la prima mașină. Adică dacă tu ai puține mașini, CityLink avea 150. Dacă ai puține mașini, în medie ajunge undeva pe la 14-18 minute până la următoarea mașină, prima mașină. De ce ai merge pe jos 18 minute până la prima mașină când ai alte tipuri de servicii de transport? Eu am construit ca produs CityLink în ideea de a-l dezvolta, de a ajunge în zona asta de minim 1000 de mașini, ca să fie efectiv heavy usage, o soluție de transport
chiar reală pentru București. Eu uitându-mă foarte mult și pe piața poloneză, în principalul operator de car sharing din Varșovia are vreo 1800 de mașini. Și merge. Și merge și funcționează și încă există de ani buni. Numărul optim minim îl vedeam pe la 900.000 de mașini. Am construit produsul, l-am vândut, din păcate fonduri sau cei care investitorii nu au avut capacitatea de a crește flota, cu 150 de mașini. Cred că i-a prins și pandemia prost, nu? L-am lansat chiar în pandemie, am lăsat în ianuarie și în martie s-a întâmplat ce s-a întâmplat. La fel a pățit-o și Spark, care a încercat aceeași chestie. Aici e și o chestiune de detaliu operațional. La Citylink am luat decizia să folosim mașini hibride, pentru că costul de operare e foarte mare. Să încarci o mașină electrică e dificil. Să ai 600 de mașini electrice pe care trebuie să le încarci, nu e ca la trotinete, e mult mai complicat. Și cred că decizia noastră a fost una bună de a folosi mașini hibride. Doar că nu a fost dusă la maturitate. Da. Ok. Te-aș mai ține de vorbă, dar mai ai și altceva de făcut. Apreciez că ți-ai făcut timp. Mulțumesc pentru invitație. Și acum, dacă tot știi pe cei de la Autonom, chiar sunt tare bucuros că ne-am întâlnit și le lansez și lor o invitație. Aș vrea să aflu din spate că văd business-ul crescând foarte tare și poate reușim să-i convingem pe români că nu e neapărat cea mai bună idee să-și cumpere mașine. Că văd tot mai mulți oameni, spre exemplu, am un amic care săptămâna trecută mi-a zis, să-mi cumpăr? Mai bine plătesc factura aia lunară, dacă e ceva, se ocupă ei și mi se pare foarte interesant chestia asta de leasing operațional. Poate că reușim să o facem să înțelegă mai mulți oameni. Da, Dan și Marius Ștefan sunt niște oameni de business redutabili, foarte faini și sunt convins că aveți ce discuta. Dan, îți mulțumesc pentru sinceritate, pentru deschiderea atât cât s-a putut. Am încercat să scot cât am putut și eu de acolo din secretele de business și mă bucur de fiecare dată când pot să aduc antreprenori și oameni care fac chestii aici în studio. Dacă mai știți oameni care vă plac, care fac lucruri interesante, de la care vă puteți lua inspirație, lăsați-ne un comentariu sau și mai bine scrieți-ne pe contact@buchnici.ro. Vreau să mulțumesc încă o dată lui Dan. Dacă vreți să vedeți și voi, vă las link-uri în descriere, dar cred că găsiți ușor aplicația. Testați și vedeți cum merge. Și dați-i feedback. Sunt convins că o să se uite pentru că este conectat și el. Încă o dată vreau să vă mulțumesc tuturor celor care v-ați uitat. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Le mulțumesc mai ales membrilor noștri. Poți să alegi și tu să devii membru apăsând pe butonul Join de dedesubt sau Alătură-te. Mai sunt și alte metode prin care ne poți susține. Avem link-uri în descriere pentru sponsorii noștri ca de obicei, dar cam atât însă pentru astăzi. Până data viitoare însă, să vă fie numai bine!